Vlasov și-a recunoscut vinovăția de la termenul din 16 septembrie. De atunci, judecătorii Curții de Apel București au amânat de mai multe ori pronunțarea cu privire la aplicarea procedurii simplificate, care înseamnă, între altele, și reducerea pedepsei. Marți, instanța a respins cererea și a dispus ca Mihail Vlasov să fie judecat în procedură normală. Avocatul lui Vlasov a cerut, în urma deciziei instanței, administrarea de noi probe, dar și audierea unor martori. Următorul termen în acest dosar a fost stabilit de instanță pe 28 octombrie, data la care se va stabili ce probe vor fi administrate, dar și martorii care vor fi audiați. Mihail Vlasov este judecat sub control judiciar din 30 august, după ce, din 24 aprilie, a fost arestat la domiciliu în dosarul în care este acuzat că a luat mită 200.000 de euro de la omul de afaceri Gheza Iosif Petrocii.